Un ceai vechi de peste 2000 de ani, provenit din Asia, devine tot mai popular și în țara noastră. Supranumit licoarea nemuririi, ceaiul kombucha ar face minuni pentru sănătate. Micii producători locali l-au adus la noi după ce s-au convins singuri de efectele lui benefice. Acum 5 ani am început să fac o kombucha terapeutică. A fost greu cu ea, pentru că lumea nu o înțelegea. Era foarte acră, foarte puternică, da, avea 3 miliarde 600 de probiotice în fiecare mililitru. Era o bombă. Și atunci, încet am ajuns la varianta actuală, în care am scăzut numărul de probiotice, am făcut-o mai consumabilă. Varianta care o facem acum e undeva la 1 miliard 500, 2 miliarde de probiotice pe mililitru. Dacă noi le consumăm, avem beneficii pe care le simțim concret. Nu ne îmbolnăvim așa des, nu răcim, nu suntem predispuși la tot felul de infecții digestive și, mai mult de atât, avem un tranzit intestinal normal, nu ne balonăm, nu avem scaun modificat. Kombucha nu este doar o băutură, ci un elixir pentru mintea și corpul tău. Vezi îmbunătățiri cu fiecare înghițitură. Începe acum.